Mamă, deci este o coloană incredibilă care așteaptă să intre în România. Mamă, scena asta în direct, îmi imaginez să mă pun eu în locul la ticul ăsta, știi? Mă rupe. 0, 7. Yo, bună dimineața familie, suntem în Suceava. A venit și Liviu. Bună dimineața, bro. Neața. Da, deci guys, suntem în Suceava. Am primit o invitație să fiu aici într-un convoi umanitar împreună cu niște prieteni ai mei. Cu ocazia asta am cunoscut și alți oameni noi și cu ocazia asta o să-i cunoașteți și voi. Scopul principal nu este ăsta neapărat, să vin aici să mă duc într-un convoi, cu toate că m-a stârnit ideea asta și invitația de la bun început. Este altul, nu o să fie subiectul acestui vlog, este o idee pe care nu știm dacă o vom face sau nu, dacă se va materializa, concretiza încă, dar iată-ne aici cu al doilea scop, să mergem în convoi umanitar și o să vedeți și voi cum se întâmplă chestia asta, cum se pregătesc oamenii din, da, românii noștri. Și acum suntem într-o familie, Alex și Oana, și mergem că ne-au pregătit micul dejun. Este fără 20 și în 20 de minute o să și plecăm. Ei, da, el este Alex și ea este Oana. Adiel, Marc, salut! Și uitați ce mic dejun au pregătit aici pentru noi. Stăm acum puțin să mâncăm. Da, ne pregătim de plecare, la treabă, da. Dăm o faciulară pentru el, da. Oh, ce mic dejun. Ui, wow! Cum spune, Marc? Cum spune? Ce-am reușit și eu de dimineață. Și uite așa, alături de tot felul de oameni de prin țară și din străinătate, ne-am alăturat convoiului umanitar organizat de Ghiță Ignat și Fight for Freedom. Da, familie, sunt în mașină cu Ghiță și cu prietenul meu Liviu, pe care deja voi sunteți obișnuiți să-l vedeți în vlogurile mele. Da, familie, mergem în Ucraina, nu mi-e teamă deloc. Sara Masuran mi-a zis că mă duc în gura lupului. Zi tu, Ghiță, acum încă de la început, băi, e periculos ce facem sau nu e periculos? Mergem în Ucraina, da. O țară care se află în război cu Rusia. Acum... Nu cu Yemen, nu cu Uganda, nu cu Rusia. Da. Acum spune-mi tu dacă e periculos sau nu. Mă, auzi, eu i-am zis soției că la Cernăuți cel puțin nu e periculos. Deci, zic că nu e periculos. Urmează să intrăm, să trecem granița într-o țară care e în război cu Rusia. E imprevizibil. Legea marțială la ei acum, sigur că da. E un risc pe care ne-l asumăm de fiecare dată când mergem acolo. Ok. Și când sunt horă, nu mai poți da înapoi, ești cu mașina, aici suntem în vamă. Băi, cam asta e. Mie Daniel îmi zicea că nu e așa periculos, că e liniște, m-am uitat și eu pe știri, tot e ok. Da. Liviu? Vedem. Ce zice? O muri și o vedea. Doamne ferește. Nu, mă, noi suntem în armata Domnului. El este căpetenia oștirilor. El e Domnul nostru. Da, bine. Haideți că vorbim pe drum. Să rămână, în Ucraina plecăm. Da, sunteți nebuni. Ce să facem? Asta e treaba. Bravo. Mergem înainte. Da? Mulțumim. Succes! Mulțumim. La revedere! Să rămână. În Ucraina mergem. Convoi umanitar. Granița cu Ucraina, aveți grijă de gărdulețul ăsta că mi l-a pus acolo în drum, să nu-l acroșați. Am intrat în vamă și pe stânga și pe dreapta. Sunt tot felul de gherete, de corturi, de mașini, de garduri. Am sentimentul parcă sunt zilele orașului, știi? Și sunt oameni cu oale, cu tigăi, cu oameni umblă pe jos. Românii s-au mobilizat extraordinar în a ajuta pe oamenii ăștia. Da, super. Tot ce ai văzut acolo e free food, free, totul e free, totul e... Da. Toate astea. Le bag acolo direct, da. Mulțumim. Păi că молодцы, поедешь домой. Acum, că suntem în vama din Ucraina. Mamă, și deja văd oameni acolo care stau în linie să treacă pe jos. Convoi umanitar. Suiesul nostru de ajutor. Da. Convoi umanitar, mergem cu mâncare, da, Doamne ajută.
Dar nu te uiți la mine, te uiți la cel ce din urmă. Bonul ce v-a dat la poartă. Bunul e aici, așa. Asta unde mergeați? La Cernăuți, Voi cât sunteți? 12? 12 sau 11, nu mai știu. Microbuz, da. Și la Cernăuți mergeți pe Kiev în care. Deci cel mai probabil toți oamenii ăștia pe care îi vedeți voi acum și stau la coadă, nu au unde să meargă. Da, și mă întreb oare ce o să urmeze peste o săptămână. Și de acum, uite, ne-am oprit pe loc și cred că coloana mai continuă, nu știu, încă atâta, cât se vede încolo. Cel puțin încă atâta. Ceva de genul. Am între ce în mintea copiilor când văd că-s de mână cu mama și și-au lăsat tații acasă. E super tristă imaginea. Mamă, deci este o coloană incredibilă care așteaptă să intre în România. Este foarte, foarte mare. In Romania. In Romania. Okay. Do you need a phone number or something? Yes. Mamă, scena asta în direct, îmi imaginez să mă pun eu în locul la ticul ăsta, știi? Adică să mă duc eu să-mi pup copiii și să plec înapoi în țară și pe ei să-i trimit la Nădlac, de exemplu. Mă rupe chestia asta. 7, 2. Da. Ei au venit pe contrasens, deci coloana, ci că are cam 10-11 km, așa era ieri, acum dacă e și azi, te vorbește aici, ghiță foarte tare. Și acum le-am făcut legătura să îi ducă într-un centru, știi, pe mamă și pe copil, și tata a venit pe contrasens și se întoarce înapoi, știi, ca să nu stea în coadă atâta timp până aici în față. It was bad there? It's bad? Not so bad, but we stay in a cave a lot of times, and a little children, they are scared to be in the cave, and the sounds, the sound sirens. of this, yes. Da. Și-a lăsat copilul, soția și popa înapoi. Și noi stăm aici de câteva minute, deja au venit câteva mașini în felul ăsta. Toți aia care erau la coadă mai devreme sunt oameni care sunt în aceeași situație, știi? Rămâne un bărbat, nevasta lui pleacă, știi? Unde ajunge? Ce se întâmplă? Am așteptat, nu știu, vreo jumătate de oră în coloană, pentru că toată chestia asta, tot acest convoi se face cu persoane de legătură. Adică organizația de aici care primește liber la vamă și oamenii toți sunt înregistrați, bunurile sunt înregistrate, ia legătura cu guvernatorul local, e un fel de prefect, și prefectul vine și te ia și te escortează până la destinație. Mi-a zis că nu ar mai vrea să mergem în Cernăuți să descărcăm, pentru că doar acum câteva ori au sunat sirenele în Cernăuți, au avut, mă rog, avioane rusești prin zonă și ar fi smart și înțelept să descărcăm aici într-un warehouse și cei din Cernăuți să vină și cei din Kiev să vină să preia. Să le ia de aici, că ei sunt localnici. Da. Păi și până la urmă suntem înțelepți și facem asta sau mergem până la... Cred că suntem înțelepți până la urmă. Da, că deja ne oprim, să vedem unde reușim să facem, să descărcăm toată marfa de la noi la ei. Hai să... Dacă doriți lecțiuni, pe dreapta au fost odată. Wow. Sucurile în față au fost odată. Wow. Deci mai au câteva beri. Ia uite ce e aici. Wow. Wow, nu mai e nimic. Ci că băieții, bă, hai să mâncăm un hot dog, știi? Dar de fapt am venit să ne uităm la o poză cu un hot dog. Nu mai e nimic. Era tu ce aici. Auziți, eu mai zâmbesc așa, știi, ca să mai îndulce situația, dar se pare trist de tot, este serioasă treaba. Până la urmă s-a decis să nu mai înaintăm spre Cernăuți. Escorta noastră, domnul din imagine, să-i spunem prefectul, că asta era și funcția lui, a aranjat această parcare și am așteptat aici mașinile care trebuiau să vină de la Kiev.
Am venit niște camioane de la Kiev. Om de 500 de jumătate de milioni de dolari pe apartamentul lăsat în Kiev și am venit și doar pescând. Dar nu știm mai stăm. Ziceam mai devreme se auzeau sirene în Cernăuți și e din ce în ce mai periculos și aici, lângă graniță. Chiar dacă până acum noi n-am auzit nimica de Cernăuți și era pace, dar pace și liniște. Pace nu e, dar era liniște. This is my son. Your son? Yeah. Hi, are you from Kiev? Yeah. Oh, hey bro. Welcome. Hello. Вова нема. Ні. Погнали, давай. How are you? Mamă, deci este un frig, nu vă puteți imagina. Deci la Brașov este primăvară față de ce e aici. Am înghețat, sunt bognă înghețat. Bun, hai să vă explic cum funcționează lucrurile. Fight for Freedom a devenit un hub în Suceava pentru Vama Siret. Și organizații, biserici, oameni simpli, toți aduc ajutoare la centrul lor din Suceava, apoi ei le încarcă în dubițe ca să poată să treacă granița mai repede și le dau mai departe oamenilor care au nevoie de ajutor. Acum 6 zile când m-am întâlnit eu cu ei prima dată, se plănuia un hub de sortare a bunurilor direct în Ucraina. Știi, ca să nu se trimită paste sau ulei într-un loc unde nu se poate găti, știi? Adică să fim smart. Și acum câteva minute chiar am vorbit cu Ghiță la telefon și mi-a confirmat că deja legăturile sunt foarte strânse și cel mai probabil la momentul în care voi vedeți acest video, acest hub există. Pentru că sunt atât de multe surse pe internet care zic că duc ajutoare în Ucraina și toată lumea vă cere să faceți o donație, am zis să vă prezint eu pe Fight for Freedom pentru că știam că sunt oameni cu inimă curată, iar ajutoarele ajung unde trebuie, oamenii fac treabă bună. Așa că ce mai așteptați, organizați-vă în familie, cu prietenii și trimiteți și voi ceva pentru ucrainieni. Vă las detalii în descrierea videoului. Haideți să vă fac cunoștință cu Ozana și soțul ei. Ea este în România și face legătura între ucrainieni și români, iar soțul ei și împreună cu băieții sunt în Ucraina și se ocupă de distribuirea de ajutoare. Last 10 years we live in Kiev, and now I'm in Romania and with my daughters, and he stayed in that side in Ukraine, donațiile with our 2 sons. So they help there, our refugees, they help everything what they can do. And me and my daughters, we help from that side. We help for our people to find. So you are a bridge. You're making connections here. Yeah, yeah. You guys, our bridge. Yeah. You guys, all of you, our bridge between my country, my husband, and your country, and me, my daughters there. Ruslan, how do you organize all of this and how you connect? Останні 12 років координую в Україні спортивне служіння, і коли почалась війна, ми одразу зібрались командою і ми сказали, що зараз час служити нашому суспільству. У нас велика мережа лідерів по всій Україні. Тому ми дякуємо Девіду, ми дякуємо всій вашій команді за те, що все те, що ви сьогодні привезли, воно попаде в кожну сім'ю, яка потребує. Ми маємо лідерів, які представники різних церков і різних деномінацій. І даруючи все те, що ви привезли, ми хочемо дарувати їм надію, ми хочемо дарувати їм Слово Боже і сказати, що Бог є Спаситель. Бо зараз кожен українець розуміє, що йому як ніхто потрібен Христос. Зараз ми очікуємо другу хвилю біженців, вона буде ще більша. Тому саме на Хмельницькій області, Чернівецькій області і найближчих областях ми готуємо таку потужну банк їжі, банк одягу, банк всього необхідного, щоб Bă, v-ați împrietenit una alta. Pa, pa. Goodbye. Bye, bye. Toți oamenii vin și ne strâng mâna și ne zic mulțumesc și de toate și că mamă ce i-am ajutat și așa. E foarte fain. Guys, trebuie să vă organizați și voi să trimiteți un bus încoace, o mașină mică, un portbagaj, o plasă, ceva. Trebuie neapărat să vă organizați. Da, Băghiță. Deci, într-o lume materialistă, tot mai materialistă, lumea nu înțelege de ce ai venit tu până în Ucraina să te riști să treci granița
să faci chestia asta, să aduci astea? Zi și mie, cu cât te plătesc, bă? Bă, e mult prea scump. vorbim de o plată mult prea mare ca să poată fi acoperită pe pământ. Acoperită. Aia e. Mă întreabă mulți, domnule, ce ai de câștigat? Dacă aș spune că nu am nimic de câștigat, aș minți. Am de câștigat, dar ce am de câștigat nu e de pe pământul ăsta. Bravo. Nu din lumea asta. Bravo. Hai să stai puțin să zic ceva. Tu erai bătăuș și aveai reputația asta de băiat rău. Poate unii care se uită la noi chiar te știu. Zi-mi așa ce s-a întâmplat cu tine. Eu am practicat sport de performanță mulți ani. Am făcut lupte greco-romane, apoi m-am dus către arte marțiale mixte. Pot să spun că am avut o carieră încununată cu succes. Pe de altă parte... Cu pumni și genunchi. Și vin la pacheta. Da. Pe de altă parte am făcut și greșeli și prostii. Bine, lucruri de care, sub nicio formă cu care nu mă mândresc și dimpotrivă mi-e rușine cu ele, dar care sunt parte din trecutul meu și o trebuie să mi le asum, o trebuie să plătesc pentru ele, am plătit cu vârf și îndesat. Dar am avut un moment în care Dumnezeu s-a atins de inima mea, mi-a schimbat viața, Paul. Bă, ce coincidență, și mie. Da, super. Da, continuă acum mai despre tine. Asta e harul ei, da. Din cauza acestui lucru, astăzi sunt implicat în lucrurile pe care sunt implicat, în lucrările în care sunt implicat. Asta e motivul pentru care se întreabă mulți, domnule, dar de ce? De ce? Știi, într-o lume în care, așa cum ziceam la început, tot mai materialistă, tot se gândește mereu la felul în care poate să scoată un profit, te gândești, mă, dar nu-i prea mult pentru cineva care a făcut sport sau care a făcut, prostii și a ajuns în pușcărie să facă lucrurile astea, oare nu are ceva ascuns, ceva de desubt, ceva care... La mine toate lucrurile sunt atât de bine puse la vedere și mulțumesc Domnului pentru înțelepciunea asta și pentru oamenii cu care mă înconjur. Nu sunt singur în ministriul ăsta, e un board de oameni, avem profesori, oameni de afaceri, creștini veritabili în board, care împreună cu mine controlăm lucrurile sunt foarte la vedere și asta e un har pe care l-a dat Dumnezeu, să putem să facem lucrurile în felul ăsta, încât să fie vizibile și transparente. În urma schimbării pe care Dumnezeu a făcut-o, familia noastră, familia e bucuroasă, fericită, copiii, ne bucurăm toți de schimbarea aceasta pe care Dumnezeu a făcut-o, nu doar în viața mea, ci și în viața Adrianei, soției mele. Avem 4 prunci, 4 băieți, o parte din ei te urmăresc și te îndrăgesc. Cu mare drag. Ăștia suntem astăzi transformați, ăștia suntem astăzi, batem Ucraina în vreme de război, aproape în fiecare zi, la 2-3 zile venim în Ucraina să ajutăm pe oamenii ăștia, simțim o bucurie deosebită pe care numai Dumnezeu poate să o pună în inima cuiva când face bine, o bucurie care nu poți să o exprimi, adică nu știu ce ar putea să facă bucuria asta să vină din altă parte, dar de aici, din ce am văzut azi aici, de ce ai văzut zilele astea, noi ne umplem inimile cu bucurie, să știi. Și uite, așa ne întoarcem și înapoi în România. După cum vedeți voi aici, coloana asta toată așteaptă să intre în România. Mergem deja de câteva minute în felul ăsta. Ghiță, când vă întoarceți? Mulțumim, domnule, mâine dimineață, la prima oră. Exact. Și de câte ori ați venit până acum? Ai numărat? Ai uitat? Da. Astea 4 ore, astea 4 6 zile. Deci de 4 ori în 6 zile și de mâine în fiecare zi. Îți mulțumesc că te-ai uitat până la final. Trebuie să terminăm într-o notă pozitivă, pentru că nu trebuie să lăsăm frica să ne inunde inima și să ne otrăvească. Și ne vedem acasă. Vă salutăm, pa!